Hei, salutare tuturor, bine v-am regăsit la un episod din Minecraft. Astăzi o să ne jucăm a 5-a parte din Way of the Nether. Hai să apăsăm butonul. Mergem la nebunie aia roșie. Și cum să vă spun eu, asta, Way of the Nether, și ce are este, are o, de asta, o expresie, o rimă. Cum să spun eu, rima aia, știți cum este? Se numește între comportament, adică bunătatea și răutatea. Adică noi trebuie să bunătatea trebuie să bată răutatea. Ați văzut? A murit unul din bunătate. Că răutatea începe să câștige. Pardon. Mă, da, uitați-vă și voi ce-mi trag ăștia. Urâți! Hai, te rog să amufos. Deci, trebuie să câștig. Hai să dăm kill. Deci să câștigăm. N-am vrut, îmi pare rău. Acum să batem urâți ăștia. Că mă repad la ei. Hai, urâților. Uite, mi-a distrus tot, mă. Ok, am ajuns la a doua rundă. Bine. Am câștigat și a doua rundă și a treia rundă. Am câștigat și a treia rundă, deci am câștigat toate. Așa, imediat, rapid. Să ne teleportăm, ne dăm TP-ul. În TP-ul ăsta. Bă, vreau să ne dăm kill. Așa, hai să dăm aici. Asta e bun, nu este la bunătate. Deci acest Way of the Nether partea 5 are și acest Castle Siege. Castle Siege. Oh, a început cântecul meu. Uhu! Ok, hai să începem să ne dăm kill. Acum mergem să... Acum vom merge. Wow! Oh, Richard! Știu. Vezi cum vine, că vine crescendo, așa, știi? Vine, urcă tare, știi? Hai, piligerilor! Las că știu. Adică stau să ne Așa, hai să mă jucăm o rundă nebună. Oh my god!
O, trebuie să... O, prostule, ai mai omorât. Ok, oameni buni, cam asta a fost videoul. Să dați un like, un subscribe și să vă abonați. Pa, pa!